astea. Eu sunt un om pașnic, ce să... De ce nu te bagi la jocuri? Pentru că doar ce m-am trezit, e duminică, da, vreau să-mi beau o cafea, să stau liniștit, mai vorbesc și cu oamenii, cu comunitatea, că nu doar jocuri, puncte, jocuri, puncte, jocuri, puncte, jocuri, puncte, mai bagi în seamă și oamenii și vreau să-mi beau o cafea liniștit. În Belgia, Belgia. Lumea. Păi vă bag, dar dacă sunt 480 de comentarii la secundă, eu citesc și eu ce pot, vă dai seama. Mersi, Florentina. La muncă mai mergem și noi. Sunt în postul fără muncă, tu n-ai văzut. Ești nebun la cap.